În București sunt aproximativ 1 milion de femei. Le vom exclude pe cele de peste 35 de ani, cât și pe cele de sub 25 de ani. Jumătate din ele vor fi măritate, cuplate sau divorțate cu copil. Acum le excludem și pe cele urâțele, supraponderale sau complet în afara gustului meu. Îngrăunte reprezintă acum aproximativ 10.000 de femei, dar să le separăm și pe ele după cum urmează. Cele cu commitment issues, cele cu care nu rezonez pe niciun plan, cele pe care eu nu le atrag și cele care caută orice altceva, dar nu o relație stabilă. Așadar, am rămas cu aproximativ 1000 de femei într-un oraș de 2 milioane de locuitori, în condițiile în care nu pot interacționa cu mai mult de câteva zeci în decurs de un an. Statisticile nu prea arată bine.